am avut fericirea sau nefericirea să fiu și eu printre aleșii locali, consilier în Comuna Ivancea. Pe parcursul la 6 luni de activitate în acest domeniu, m-am opus la foarte multe decizii destul de nedrepte, care făceau o degradare absolut financiară pentru comunitatea noastră, din care motive am fost și des amenințat foarte, foarte cu cuvinte necenzurate. Mă rog că nu țiu partea care le convine altui partid. Deci la ce ai ajuns? Și am ajuns la un nivel destul de o situație foarte grea, pentru că când eram amenințat verbal, mi se părea că este o glumă, iar în data de 8 luna aceasta, la 4 dimineață, am fost agresat de vecinii mei, Dumitru Mutângă și Vladislav Mutângă, foarte agresiv, într-o stare de ebrietate avansată, mi-au stricat și geamul, fiind amenințat cu moartea, că intră în casă, și am avut un mare noroc de vecinul meu de alături, care pur și simplu s-a implicat, a venit cu lumină mai puternică, a luminat în geamul meu și atunci s-a liniștit. Au plecat deja să-l bată pe el, dar nu le-a reușit. Dar motivul care acasă. A fost totuși? Poftim? Motivul data asta care a fost? Eu n-am înțeles niciun motiv din care motive el m-a amenințat, vorbeau, numai unii ce am înțeles, că vreau să intre în casă, să-mi bată botul, cum ziceau ei cuvintele acestea foarte urite, că m-a amenințat cu moartea, că m-a ucit, că și eu țineam geamul și îmi împingeau și au rupt bălămările. Atunci, într-adevăr, mi-a fost frică din cauza că eram singur în casă, locuiesc singur și nu e atât de simplu la două personaje atât de agresive să ții piept. Și mulțumesc foarte mult vecinului care pur și simplu m-a ajutat foarte mult, domnul Ion, foarte mult. Însă cu aceasta nu s-a terminat. În seara aceleași zile, în jur de ora 10:30, mergând pe drum singur noaptea, pe strada Mihai Muraru, mai sus de școala veche, la poarta doamnei Anastasie Ardășan, care este șefa casei Căminului Cultural la noi în sat, am fost tras de mână de cineva, drept la poarta ei, și lovit cu picioarele în cap. Și nu-mi dădea seama cine. La un moment dat mi-a zis că ești foarte deștept și m-a mai lovit cu două ori în cap. De multe ori m-a lovit cu piciorul în cap. Atunci am dat seama că e tatăl ei, Petru Ardășan. Eu l-am întrebat foarte simplu, care e motivul? Și a zis că te mai văd pe drumul acesta, îți rup picioarele. Și m-a mai lovit de câteva ori. În ziua aceea am invitat poliția de 3 ori și am văzut că nu este niciun efect. Dar fiind, vă zic sincer, încă tulburi, încă după o situație atât de gravă, că mi-a rupt și fractură la mână, am lovit în cap, n-am mai chemat poliția. Însă a doua zi, dimineața, parcă mă dorea capul, iar spre seară, o durere inacceptabilă, absolut. Și atunci am solicitat salvarea și am venit la salvare și atunci este o contuzie avansată și 5 fisuri pe mână și a 6 rămâne peste 7 zile să mai fac un rentgen ca să vadă precis dacă nu este și a 6-a fisură. Deci eu nu dau seama, pentru putere, toți atât de tare să luptă, eu nu dau seama pur și simplu. Acest om, eu în viața mea l-am văzut de 4 ori. N-am avut niciun conflict cu el. Dar din cauza politicii, din cauza scenii de vară, de unde s-au furat milioanele, se primește acest lucru. Dar eu vreau să zic că eu niciodată nu voi ceda. La toate aceste amenințări voi reacționa conform legislației. Și asta e tot. Iar lucrul meu și datoria mea de consilier în această comună o să o fac până la capăt.